Bună dimineața! Ce caut eu aici? 30 de zile, un jurnal, cu tot ceea ce am să mănânc eu, cu toate antrenamentele mele și practic prin ce voi trece eu, ca și stări, ca și, nu știu, diferite situații, inclusiv programul meu, deci va fi ca și un daily vlog, doar că va fi timp de 30 de zile. Am un obiectiv în a-mi schimba tonusul muscular. De ce? Pentru că în ultimele luni am slăbit foarte tare având acest aparat minunat dentar și am zis că nu este ok, așa că trebuie să fac o schimbare radicală. Radicală însemnând câteva zile bune în a fi disciplinată în alimentație, pentru că la mine a fost asta o mare problemă, deoarece mănânc foarte puțin, sar mesele, așa că împreună cu Lore, cea care este medic nutriționist și mi-a făcut un plan alimentar exemplar, tot ea îmi va trimite și mâncărica de zi cu zi și se asigură că mănânc tot ceea ce trebuie și toți nutrienții necesari și nu numai, și proteină și absolut tot. Însă eu mi-am propus ca antrenamentele să fie destul de dese. Asta înseamnă undeva între 1 sau 2 antrenamente pe zi, 6 zile din 7 zile. O zi îmi voi lăsa-o pentru recuperare, dar în rest mă voi antrena în funcție de cum îmi simt corpul, în funcție de prioritățile care le am de zi cu zi, dar nu voi omite niciun antrenament. Deci asta este cert, pentru că nu numai că am o ambiție așa zdrobitoare, ci îmi doresc efectiv să fac o schimbare. Cu atât mai mult că am 33 de ani și e musai de făcut niște schimbări mai frumoase și cumva să mă pun și pe mine pe primul loc și totodată să vă arăt și vouă că se poate cu disciplină, se poate și atunci când ești mega ocupată, pentru că trebuie să ne facem timp și de noi. Asta este clar. Programul meu ca și job este, cred că, de 16 ore. Mă trezesc de dimineață undeva la 6-7, depinde de situație și prima dată îmi fac orele, după care am muncat de birou sau ce mai am de făcut aici colo, din nou birou, din nou ore și așa mai departe. Cu atât mai mult că în această perioadă am o perioadă super aglomerată din punct de vedere office, așa că e tot ce trebuie ca voi să vedeți că se poate și vă voi purta în lumea mea și să vă motivez pe fiecare ce urmăriți acest clip și să nu ne lăsăm situația astea că nu avem timp și că nu găsim timp. Ei, găsim, credeți-mă că o să găsim. Ok, eu voi fugi acum până în oraș, voi fugi să o duc și pe Flavia în locația unde se desfășoară antrenamentele de aqua, adică Aquatic Personal Trainer. Sunt cu mâncarea după mine, după cum bine ați văzut. Nu știu încă ce mi-a pus Lore, aștept și o să văd ce mi-a pus astăzi de mâncărică, o să fie în fiecare zi o surpriză pentru mine și să văd puțin cum îmi organizez pe toată săptămâna programul, pentru că în principiu duminica îmi fac programul, dar de data asta a rămas pe luni. M-am decalat foarte mult săptămâna trecută cu toate task-urile mele, așa că astăzi îmi voi face programul și trebuie să fac antrenament, deci o să vă arăt și vouă antrenamentul meu de astăzi. Hai, la treabă, că am povestit destul! Și gata, la treabă cu mine, la birou, savurez și o cafea cu lapte vegetal. Am mâncat micul dejun primit de la Lorelai, a fost unul tare gustos, să vi-l arăt și aici să vedeți cât de bine arată și ce bun a fost. O să fie interesantă această zi, pentru că știți voi, toate zilele care încep așa cu
day one, sunt energice, în forță și așa mai departe. Sunt curioasă acolo când am să vin să vă povestesc la 15-a zi, dar o să fie bine categoric. Așa că voi trece la treabă, am de lucru la birou, după care va trebui să fug cu Happy la dresaj, pentru că suntem în curs de dresaj. Gustarea o să o iau cu mine pe mașină, dar vă țin la curent. Dumnezeule, am făcut o pauză destul de lungă de la alergat. Doamne, ce se mai simte! Deci am alergat, cred că 10 minute, cam așa, și knockout. Dar, chiar dacă nu alerg, am un pas alert, tocmai pentru a nu scădea deloc mișcarea. Am ales să vin în pădure. Nu-mi place să alerg pe șosea sau unde este trafic. Și de la mână am de vreo 2 săptămâni o tuse. Și doar așa o pot scoate, prin alergare și în pădure, la aer curat. Hai ca să mai liniștit respirația mea, tocmai acum când urmează o pantă. Dar știu unde am greșit. Și după ce termin de alergat, am să vă spun unde am greșit, încât gâfâi în halul ăsta. Evident și că n-am făcut de foarte mult timp, dar n-ar fi trebuit să gâfâi chiar așa. Greșeala fatală? E că m-am grăbit. M-am lăsat dusă de val, de peisaj, evident, și de entuziasmul că am ieșit la alergat în pădure. Și a fost o mare greșeală să fac acest lucru, pentru că evident că mi s-a tăiat toată respirația. Și după ce am început să conștientizez, lucrurile au stat altfel. Am simțit pulsul, am simțit ritmul, mi-am ascultat corpul și am lăsat-o ușor. Și am putut duce la bun sfârșit această alergare fără să gâfâi ca și o femeie de 80 de ani. Cert este că nu mai tușesc, momentan, așa că acum fug acasă, pentru că Flavia mă așteaptă cu un nou antrenament HIIT la clasă. Rupere va fi, clar, dar vom discuta la finalul zilei, când voi face concluzia zilei cu toate kilocaloriile, caloriile arse, mâncate, antrenament, absolut tot. Ne vedem! Toată tremur. Toată. Dar, hai să facem un rezumat al zilei. Și anume, hai să începem prima dată cu mișcarea. Ce s-a întâmplat la partea de mișcare? La partea de mișcare îmi spune în felul următor că aș fi ars total undeva la 500 de kilocalorii. Dar ca și pași am destul de puțin. Am doar 8456. Într-adevăr, mi-am pus ceasul destul de târziu. Așa, îmi spune că la alergat am făcut 3,51 km și aici am ars total 233 de kilocalorii. Iar la HIIT
Am ars 204 kilocalorii în total. Deci, o să vedeți și aici rezumatul la această minunată zi. Ca și mâncărică am avut un meniu de 1500 de calorii, deci e ok, e foarte ok. Deci am o freză, Doamne Sfinte, dar asta este freza mea de astăzi. Mândră de mine că am reușit să duc această zi la final. Mai am puțin de lucru, mai am de editat, mai am la partea mea de conta de lucrat și evident am și ceva postări de făcut, după care o să mă pun la somn. Sper să mă pun destul de vreme. Și mai am și un câine de scos. Da, am uitat. Cert e că e fain să simți intensitatea asta a antrenamentelor și starea pe care ți-o dă de după. Sunt convinsă că mâine o să fiu lovită de tren, pentru că deja simt febra musculară că se instalează și mi-a fost greu să urc scările până aici sus în birou. Deci mâine voi fi bine de tot, dar voi face și mâine antrenament. Să văd, poate voi face unul sau poate voi face două. Nu știu, oricum o să vă pun la final de săptămână și planul meu ce l-am parcurs săptămâna asta ca și antrenamente, poate vă ajută și pe voi și vă inspiră. Dar a fost o zi intensă, a fost o zi de birou, am și făcut ore, într-adevăr, nu am reușit să mă filmez pentru că am fost așa deprinsă cu toate încât nu am apucat să mă filmez cu orele. Dar mâine va fi o nouă zi. Cert este că prima zi am intrat așa cu un entuziasm și n-a fost tocmai ok. Asta a fost cea mai mare greșeală pe care eu am făcut-o astăzi, așa cum v-am spus și la alergat. E că am intrat cu un entuziasm și entuziasmul ăsta cumva nu e tocmai bun, pentru că riști să îți obosești mai mult decât e necesar corpul, riști să faci o întindere sau riști efectiv să nu mai ai aer, așa cum am pățit eu la alergat. Deci practic trebuie să o luăm treptat, asta este cert. Noroc cu mâncarea de astăzi că mi-am luat suficienți nutrienți, altfel cred că eram lată pe jos, asta sunt convinsă. Am participat la clasa Flaviei la un hit și a fost super bine, că am avut așa 30 de minute, deci pe total undeva am făcut o oră și un picuț mișcare astăzi, suficient pentru prima zi, dar sunt convinsă că primele zile sunt așa de fericire, după aia mai scădem din fericire, pentru că devine tot mai greu, asta este cert și clar. Bine, dragii mei, sper că aceste informații de astăzi, din ziua 1, vă ajută și vă motivează pe toți. Puteți să ascultați și din podcasturile mele pentru a vă motiva și mai tare și să înțelegeți de ce niciodată n-am reușit să mă țin așa de, nu știu, să fac 30 de zile de un challenge sau să fac nu știu, orice altceva. La mine challenge-urile erau de 3, 5, 7 zile, nu de 30 de zile, dar, cum v-am spus, trebuie să încerc și această variantă pe care n-am mai încercat-o. Ne vedem la ziua 2, să sperăm că întreagă. Vă pup!